Salutare lupilor! Bine ați venit în haită! Cardio și forță funcțională. Primul exercițiu, 1 km jumate, 70-80%. Trecem la partea funcțională. Să lucrăm din plank. Priza lungă la nivelul TRX-ului. Din poziție de flotare, deci din poziție de plank, ne ducem în flotare, apoi tragem genunchii iarăși. Zece repetări, după care 15 ridicări de bazin. Iar la sfârșit, 30 mountain climbers. Încheiem cum am început, 1 km jumate, 70-80%. ...25 octombrie, aerodromul de la Strejnic, Ploiești. Intră în haită, antrenați-te cu mine.